Se vede? Ha? Da mă sui în dealul Clujului. Da, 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 da. Băi române, măi române, hai în țara mea cu bine. Vă place? Iubileți? Mă vede? Pe mine? Nu pe mine. Dragii mei, avem o țară de poveste, iar azi lume cum numai în Cluj găsești. Azi lumea din Cluj mă vede alături de ei, dar în trecere. Că ne îndreptăm spre Oradea. Am intrat un pic în live. Te-am auzit cu sufletul tău să bag în seama. No, nu-i bai. Că-i și Waze-ul de-a noastră și asta, muiere de la Waze. Du-te, du-te. No, dragii mei, se vede Clujul. Ia, suntem în Cluj. Răducul meu e aici cu mine în dreapta. Vă arată Clujul, mai intrăm minte, n-aș mai pus. Măcar să fim împreună. Măcar așa, ia ce scrie aici. Ia arată. Arată un pic. Să vadă. Oradea. Bate vânge la Oradea. La Oradea, da? Țucu, bă, sufletul vostru. No? No? Place, bă? Ia, hai să-i salut. S-a făcut un salut. Dragii mei, noi intrăm în Chenaș, da? Fiți pe fază. Microfonul, clopă... Unde-i microfonul? Clopă cap, Raduile, hai, gaz! Drumuri bune, Doamne ajută!